Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok, a început citirea. Văd aici un triumf pentru tine. Și avem puterea. Îndrăgostiții, regele de spade, o legătură cu zodia leu, gemeni, balanță, vărsător, scorpion, leu. O persoană aici, uite, indecisă, da? Care până la urmă văd că a luat o hotărâre cu roata destinului. Însă, văd totuși aici un personaj cu foarte multe planuri. Este un personaj cu niște intenții ascunse, pe de-o parte. Pe de altă parte, văd o persoană care e foarte rațională în iubire sau o persoană care este foarte rațională în alegerile sale. Însă, ce mai văd, uite, e un moment de luptă, e un moment de pasiune pentru tine, pentru relația ta. Este o perioadă în care, uite, lupți, da? Lupți cu toate forțele să obții un anumit lucru, dar, bineînțeles, poate să fie și o perioadă plină cu provocări, poate să fie și o perioadă în care ai parte de succes, mai ales aici dacă dai dovadă de blândețe, răbdare, înțelepciune. Ok, pentru tine avem 4 de bâte. Pentru tine văd un moment așa de bucurie, celebrare, ca și cum petreci, te bucuri alături de oamenii dragi ție, te bucuri alături de familie, alături de persoane interesante. De asemenea, e un moment în care e ca și cum ai reușit să-ți rezolvi anumite lucruri și te simți victorios, te simți bine. Mai văd și un fel de petrecere. Pentru unii poate să însemne și că vă întâlniți cu niște prieteni sau vă vin niște rude în vizită sau mergeți voi undeva, stați de vorbă, vă bucurați de viață. Hai să vedem totuși ce e cu 4 ăsta de bâte, pentru că totuși văd un moment bun. Cavalerul de monede, deci, nu știu, cineva care vine către tine cu o ofertă. Fie are o legătură cu banii, fie persoana aceasta vine și îți propune un anumit lucru. Da, uite, avem regina de spade. Din nou această energie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Ești într-o perioadă a vieții tale în care eu te văd destul de hotărât sau destul de hotărâtă. Vezi lucrurile mult mai clar în viața ta, asta e bine. Și ce mai văd, unii e ca și cum, uite, mai ales dacă ești femeie, ești cea care ia atitudine într-o situație și ești cea care reușește singură să obțină o anumită victorie, ceva ce tu îți dorești foarte mult. Hai să vedem. Pentru casa ta avem un 2 de spade. În casa ta e tăcere totală. Poate ești într-o perioadă în care îți ascunzi sentimentele, nu vrei să discuți despre ceea ce simți. Mai văd aici pe cineva care evită să vadă anumite lucruri, dar e posibil să fii și într-un moment în care simți nevoia să stai tu cu tine, da? Să analizezi lucrurile mai clar. În urma unei decizii care s-a luat, în urma unui adevăr pe care l-ai aflat, în urma unei conștientizări, poate, da? Simt aici că e ca și cum vrei să iei pauză, vrei să stai tu cu tine, vrei să analizezi lucrurile mai bine. E posibil, da, să fii într-o perioadă a vieții tale în care ești extrem de rațional sau rațională. Pajul de spade. Totuși, te văd aici destul de curios sau destul de curioasă. Poate ai și pe cineva care, știu eu, îți vizează casa, e o persoană curioasă care vrea să știe tot felul de lucruri despre tine, despre viața ta. Uite, avem soarele, deci o bucurie, o revelație cu soarele. Poate să fie și un moment în care ți-ai dat seama că tu îți creezi propria fericire sau ești într-un moment în care îți cauți fericirea ta. Văd o energie masculină, o legătură cu zodia leu din nou. Deci o energie masculină care e foarte curioasă în legătură cu tine, cu casa, în legătură cu situația în care te afli. Dar pentru unii simt aici că ați fost curioși, da, să aflați ceva, ați reușit, ați aflat și cu 5 ăsta de cupe mie îmi spune că cineva are niște regrete. Hai să vedem. În curând, eremitul. O legătură cu zodia fecioară.
Dar în curând văd aici un moment de singurătate, înțelepciune, e un moment pe care vrei să-l trăiești tu cu tine. Unii poate intrați în contact cu o persoană care are o experiență de viață, este o persoană înțeleaptă, este o persoană care vede lucrurile mult mai clar, da? Însă poate să fie și că intri în contact cu cineva care e mai retras din fire. Să vedem în curând. Pajul de bâte, împărăteasa. O legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. În curând, văd aici totuși și o energie feminină. Da? E cineva care e curios sau curioasă în legătură cu starea sa de confort, în legătură cu starea sa de bine. Avem temperanța, o legătură cu zodia Săgetător, mai poate să fie. În curând văd aici că e ca și cum cineva vrea să dați la pace. Poate să fie și o veste pe care o aflați legată de zona de sănătate. Dar mai văd, bineînțeles, și o amânare. Poate să fie și cineva care evită cumva să se apropie de tine sau este complicat să se apropie de tine. În viitor, regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. În viitor văd aici că te vei preocupa foarte mult de bani, de planul material. Dacă ești femeie, văd aici că vei avea grijă de cineva, vei ghida pe cineva, poate vei ajuta financiar sau poate vei avea grijă fizic. În unele cazuri mai simt aici și un dar pe care îl primiți. Dar unii, poate aici aveți legătură cu o bancă, poate o instituție financiară la modul general. Poate să fie și un moment, uite, de abundență, mai ales dacă ești femeie. Dacă ești bărbat, poți avea legătură, da, cu astfel de persoane. 10 de cupe, uite, în viitor, văd o bucurie legată de casă, o bucurie împreună cu familia, o bucurie împreună cu persoanele dragi ție. Poate să fie, da, și faptul că e nevoie aici să te împarți între două direcții în viitor, între familie și profesie. Trei de bâte, 6 de bâte. Deci o primă victorie, dai un pas înainte. Se rezolvă ceva. Dar uite, parcă e o persoană foarte bucuroasă aici în viitor. Da? Și joacă, nu știu, întreține atmosfera. Ce nu știi tu, cavalerul de bâte? Na, ce nu știi tu? O persoană curajoasă este o persoană aventurieră, o persoană căreia îi place foarte mult așa să se arunce cu capul înainte, dar mai poate să însemne, bineînțeles, și cineva care, știu eu, cutreieră, da, prin alte direcții. Adică poate să fie o persoană care nu e atât de sigură pe ea. Hai să vedem, ce nu știi tu? Luna, regele de bâte, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, dar mai avem și zodia pești. Acum, ce nu știi tu, are legătură cu un personaj care își face tot felul de iluzii, își face tot felul de planuri. Este vorba despre o persoană foarte, cum să zic eu, foarte intuitivă, dar este vorba și despre o persoană care are foarte mari probleme în plan personal. Poate este și cineva care are tot felul de așteptări în legătură cu tine, putem să discutăm și despre o persoană geloasă sau cineva care a comis ceva la o vreme de seară. Dar oricum ar fi, este o persoană foarte confuză. Poate fi și cineva care are niște vicii sau niște obiceiuri mai puțin sănătoase. Avem un adevăr aici, o bucurie. Uite, e un bărbat aici foarte confuz în legătură cu banii sau persoana aceasta analizează mult trecutul. Stă și așteaptă, își face tot felul de gânduri, tot felul de iluzii omul ăsta.
Cineva care parcă nu e ok din punct de vedere emoțional, da? Sau poate chiar și pe sănătate, poate cineva care are probleme. Hai să vedem ce nu știi tu. Avem femeia, vizita, da? Deci o întâlnire pe care cineva a avut-o sau o discuție pe care cineva o are. Poate e vorba de o persoană care vrea să te cunoască ca să se lămurească în legătură cu ceva. Cineva care, uite, se gândește la ideea de căsătorie. Sau cineva care se gândește la un contract, la un parteneriat, la o întâlnire, dar în același timp poate să fie o persoană care fuge de așa ceva. Uite, cineva care are un blocaj pe bani. Ei, și aici ce văd eu? Niște discuții complicate legate de bani și de o casă, da? Sau de ideea de stabilitate. Deci niște probleme pe care cineva le are. Vreau și tarotul meu să văd ce spune, da? Că e vorba de un personaj foarte aventurier, cineva care face lucrurile pe repede înainte, e o persoană foarte sigură pe ea. O zi plăcută te dorește cineva. Deci, poate e vorba, știu eu, de o aventură pe care cineva și-o dorește sau cineva care a avut o aventură. Cineva care totuși te onorează, care îți dă o veste bună. Dar avem boală și lacrimi, da? Eu așa cred că e vorba de cineva care poate ia o decizie fără să gândească sau a luat o decizie fără să gândească și acum persoana aceasta văd eu că are niște probleme, e înlăcrimată, e cu probleme, poate de sănătate, poate de altă natură. Pe neașteptate, 9 de cupe. Pe neașteptate o bucurie mare, o împlinire, o persoană sigură pe ea, sigură pe emoțiile sale. Uite, poate să însemne și o stabilitate emoțională pentru tine, la modul general. Pe neașteptate, uite, o hotărâre, asul de spade, 2 de spade. Are legătură, uite, pe neașteptate, tu primești o veste aici de la o persoană care e tăcută din casa ta, din familia ta. Poate să fie o veste legată de acte, o hotărâre a cuiva, poate să însemne și o soluție pe care o găsești. Ei, avem regina de bâte, 5 de bâte și roata destinului, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Deci pe neașteptate aici văd o persoană, fie o rivală, da? Fie o luptă în care cineva e implicat sau implicată, dar ceva aici se petrece, să știi. Hai să vedem ce zice și tarotul ăsta, pe neașteptate. Avem moartea și bărbatul. Deci pe neașteptate aici eu văd o transformare legată de un bărbat. Și avem supărare și dorință. Posibil ca aceste lucruri pe care eu le văd aici ascunse, da, să se afle. Dar mai văd, bineînțeles, că e ca și cum vestea asta într-un fel te bucură. Într-un fel îți aduce împlinire, doar că e posibil să fie vorba de o problemă pe care cineva o are. E o problemă, uite. Ceva legat de un copil, de o persoană mai tânără, de o nouă persoană, un nou început. E un moment cu multe emoții. Ia uite, avem o ceartă aici. Pe neașteptate, o surpriză. Da, uite, o ceartă surpriză. Ce o să te mire steaua? O legătură cu un vărsător. Un adevăr pe care îl afli. Ce o să te mire are legătură cu o decizie radicală a cuiva. Ce o să te mire are legătură cu
un prieten sau poate are legătură și cu partea asta de online. Ia să vedem noi. Ce o să te mire aici cu steaua? Ei, ce o să te mire? Uite, a ieșit forța care era la baza pachetului. Diavolul și judecata. O luptă, da? Ceva care se desfășoară, dar e cumva foarte intensă. O legătură avem din nou zodia Capricorn, zodia Leu. Asta o să te mire. Un adevăr, da? Cineva căruia îi se luminează mintea. Uite, e un împărat aici. Moartea, da? Deci un sfârșit brusc, o transformare bruscă. Eu cred că are legătură cu un eveniment foarte mare. Șapte de bâte, mult curaj. Asul de monede, mare preoteasă. Simt aici să zic că parcă e cineva care se răzbună, dar ce mai văd cu asul de monede e vorba de un nou început. O sumă de bani, ceva stabil. Na, hai să vedem ce zice acest tarot. Ce o să te mire cu steaua. Eu cred că e vorba de o dovadă, o șansă, o ofertă. Ia uite, avem așa, văduva și cadoul. Deci poate să fie o surpriză de la o femeie matură, poate o femeie care a pierdut ceva la viața ei, nu știu, o persoană, poate a pierdut ceva mai mare de atât. Am întrebat ce o să te mai mire și avem voala, drumul și inamicul. Deci poate e cineva care are probleme la un drum. Sau cineva care te urmărește, cineva care vrea să știe totul despre tine. Dar eu mai degrabă aș merge că e vorba de o problemă la un drum pe care cineva o are. Ce o să te mire aici? A ieșit conflict, cununie, relație. Da? Deci un conflict mare legat de un contract, de un parteneriat. Sau e un conflict mare legat de ideea de relație. Avem un sfârșit, o invitație. Cineva care, repet, are niște blocaje la drum sau ceva legat de o mașină. Am întrebat mai multe lucruri și mi-a ieșit așa, bani mulți și noroc. Poate e vorba și de un noroc financiar. Și avem cu dragoste sinceră. Na, eu cred aici că e ceva la care asiști. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Ei, e un noroc pe care îl ai. Ia uite. Avem norocul, copilul, bărbatul și ancora. Uite, pentru unii, eu simt să transmit aici că e vorba de o nouă persoană care apare. Atunci când vă așteptați mai puțin. Sau un personaj aici care ia o hotărâre foarte puternică. Cineva care zice, gata, mi-am pus ancora aici, aici rămân. Dar e o problemă aici, să știți. Ia uite, avem casa și prietenul. Deci poate să fie, uite, cineva care vrea să stea lângă casa ta sau cineva care te păzește. Este o persoană fidelă pentru casă, e o persoană bună. Dar, repet, care poate avea niște probleme. Ia să vedem ce spune și acest oracol. Avem inamic, protecție, un mesaj surpriză, putere, resurse, schimbare, puritate. Deci parcă e cineva care se schimbă radical deodată. Dar, repet, e cineva care își dă seama de un inamic de prin preajmă.
Și avem așa, mireasă, angajament, soție, abundență, noroc, bani. Deci, uite, pentru femei poate să însemne și un noroc financiar pe care îl aveți, care, uite, presupune să vă asumați un angajament. Da? Adică să avansați la locul de muncă, să semnați ceva, să creșteți. Dar și cineva care vrea să se elibereze aici. Avem așa, magie, blestem, vrăjitoare, iubire, inimă, o nouă iubire. Pentru unii simt aici că e ca și cum apare o nouă persoană care vă dă mintea peste cap, da? Care vă dă lumea peste cap. Și uite, se leagă totul foarte rapid, da? Cu acest om în această situație. Da. Hai să iau și câteva mesaje de aici, sunt curioasă. Proces și judecată, zodia balanță. Avem prezent, trăire, ce nu știi tu, vindecare. Iar apoi avem cineva dorește să te revadă luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac. Deci aici eu cred că e cineva, repet, care trece prin niște momente ciudate și care vrea să te revadă sau vrea să reluați legătura. Poate să fie și pe muncă, atenție pentru unii. Da? Cineva care vrea să reluați poate o colaborare. Însă, în alte cazuri, că tot mi-a ieșit procesul și judecata, repet, undeva există o ceartă, o problemă, un mic scandal, ceva este undeva, nu știi despre acel lucru, dar foarte curând vei afla. Pentru că e cineva care trebuie să vindece, e cineva care trebuie să vadă lucrurile mai clar. Mai cer o ultimă carte, promit. Da, e și mai multe și avem așa, bărbat, organizare, cineva care se organizează. Apoi avem inițiala R cu mesajul roșcat, roșcată. Acum, cifra 5, deci e vorba de o schimbare, da? Poate pentru unii e vorba de o persoană non-conformistă, poate să fie și asta. Apoi avem așa, sacralitate pură, te vreau, hopa. Iar apoi avem telefon inițial atât. Deci, dragilor, aici eu tot cred că fie cineva care se întoarce din trecut, dar pentru alții eu simt că e vorba de o persoană nouă. Da? Parcă e o persoană speriată, cineva care a pățit ceva complicat la viața sa și care în acest moment, bineînțeles, este dispus sau dispusă să acționeze ca atare. Hai să mai vedem o carte. Legături, divinul feminin, creativitate și avem râul curcubeu. Eu tot cred aici că e vorba de o legătură, da? Că tot îmi apare. Poate să fie o relație nouă care apare, poate să fie abundență, poate să fie și un proiect nou. Ceva aici frumos se desfășoară în viața ta, pur și simplu. Și ca și cum răsare un curcubeu după o perioadă complicată. Da? Uite, și e vorba și de o spiritualitate matură. Da? E ca și cum mergi pe destinul tău, asta simt eu să transmit. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.